acum nu mai e ca ieri, suntem murdari ca niște mineri. Tot ce a fost ieri nu e ca astăzi. Puștani delicvenți care nu mai învață. Deschideți ochii. Sunt copiii voștri, mă refer la părinți și la ai noștri. Odrasele pleacă de acasă, nicio anunțare și părinții îi caută în disperare. Sunt puștani de vârsta mea care umblă sparți. E bine și rău, are cum să te împarți, să te zbați și să te bați ca să nu te bată. Diavolul spune, e direct o artă. Conduc pe o cale dreaptă fără nicio carte relevată. Dacă nu pricep, nu o s-o faci niciodată. Tu pari că ești bun în minte și suflet, dar eu îmi dau seama cine ești din cuget. Nu jur, tu crezi că vorbesc vulgar. Mesajul care ți-l dau îl bagi la ca măcar. Ăsta e un mesaj pentru voi toți. M-am săturat să văd roboți și hoți. Tot ce acum nu mai e ca ieri, suntem murdari ca niște mineri. Tot ce a fost ieri nu e ca astăzi. Puștani delicvenți care nu mai învață. Tot ce acum nu mai e ca ieri, suntem murdari ca niște mineri. Tot ce a fost ieri nu e ca astăzi. Puștani delicvenți care nu mai învață. Oare ce se întâmplă într-o lume incultă? Generația noastră nu e nici de Doamne ajută. Un tovarăș a fost trimis la răcoare, l-a prins când avea ceva de vânzare. L-a rugat pe Gabor, Domne fii om bun, sunt dependent, ăștia sunt doar de consum. A fost dus direct la secție, nu era niciun fel de intervenție. După proces, jale și lacrimi, acum îl vezi amărât doar printre gratii. Toți au explicat, nu mai trage așa ceva. Uite, sănătatea este full, toată fișa. Ai dat în hepatită, ai probleme cu legea, alor tăi le pasă, ia la tine grija. Familia lui este distrusă, un copil de 16 ani, viața lui e dusă. Tot ce acum nu mai e ca ieri, suntem murdari ca niște mineri. Tot ce a fost ieri nu e ca astăzi. Puștani delicvenți care nu mai învață. Tot ce acum nu mai e ca ieri, suntem murdari ca niște mineri. Tot ce a fost ieri nu e ca astăzi. Puștani delicvenți care nu mai învață. Acum nu mai e ca ieri, suntem murdari ca niște mineri. Tot ce a fost ieri nu e ca astăzi. Puștani delicvenți care nu mai învață.